Blue Heart Disaster Zone No one has ever succeeded to take a photo, a beautiful jewel, authentic, and will not succeed. Using UHD will still be wrong. A big heart of a blue diamond is impossible to keep her in house. But you can marry her for long. Keep it like a flower in a vase. You care buy a car model base and uh, then you give money for gasoline you know will be hard but easy online in leasing you have it at least once be proud of the whole world dance. You are now blue life commence not pink as before take a glance. You are upset man, I see you dead. Now you do not see me. Anymore. At the church, the nose is in amoled. You thought a android and core. About my father, what else to say? I'm Jesus. My mouth is cold. In your head, the scenes explode. I see you from heaven every day. You have become a small, depressing man. You are fat. You have a drunkard figure, a character of nothing, zero envergure, puerile, incompetent, and is too late. Wake you up from your nightmare. Be performant to play at the dam do not accept your own life gem you live in the country run by psychopaths not by state brave men just by the rats not by incorruptibles and erudits, not by geniuses or by professionals. You are a wooden wheel in the system. You are a rotten chain, I'm afraid, a stem, which they can dispense any moment. Null psychopaths driving your country. I gave you the blue heart out of the sky that you can use to buy the whole world more precious, more expensive than gold. You can punish torturers and thieves, counterfighters and idiot fake criminals, those who judge shrewdly as lawyers, with fake proofs and odious securists with protocols and corrupt policemen you can punish politicians well paid who explains it is not good live straight and not live life in wealthy or even to die, to enroll in the army, and be cannon meat. Go to other countries to work like a shit. You can punish prosecutors for mistakes. Not only. Worship me and upload prayers to other gods and creatures enlightened to escape your country of psychopaths. Jesus, my name is Blue Heart, fear of rats. you had come in us and our lives rise you gave me children you gave me wife so depressed how you see me this life some things i feel go into the grave no lie I make you God a secret engagement How long I will live on this blue earth I am starting to apply your holy word Even today I swear this on my sword well, okay, my brave blue heart. come on, hurry is late. May take your commitment. You will dance, and I will sing by whistle. No human axe tails hired with corn powder we fly again blue heart to the big disaster look down at the prosecutor's school then we are also flying to judges pool we would land on the guditch side. for handcuffs matches Applied polite. Then we go straight into the lead office. I must confess, I do not like it in practice. Jesus and Blue Heart, we are waiting for you. One more month. One year plus, sorry? Hell, uh, what I, the hell I did? Do not worry. I reformed from zero. The prosecutor's school. I am not doing gossip prosecutors anymore. More studies. Now are four years. Why cool? Already with two years, incompetent or more. Already with peasants and torturers, kids. Already with X and zero tests and profans. Now they learn advanced forensics weapons guns munitions physical ballistics after 4 years we send them in field artistic they do not stay in the offices a little briskness to bronze a little to the skin avoid illness with police not to rank files as a Zen. We teach them not to pretend Robin Hood, even if many still have a head of wood. We teach them stop lies. And torturing, enlighten law and justice, no harassing. Stop, believe all, they are the justics, kings, and that they are like judges, magistrates. To know they respond for their Mistakes, criminal proceedings in criminal justice, professionally at the Wounded Mother Council, they go in jail, and I have a premonition still that after the recent parliamentary elections as they promised them half of their pensions. Jesus is fine now. What we do for light? Can we get this country out of blight? As that's good uh, he is uh, my blue heart delegate he will be your boss in this work not late i descend again from heaven after four years not find one file unworked or classified with incompetent ordinances terrified not even accused people or found false evidences from silly incompetence or lying testimonies corridors injustice that brings death and secret illegal Security protocols. I look forward to these demands to bless in four years new prosecutors. But I confess if they will be the same, I abolish this mess. Then I go to the cup of the country. High badges, and I teach him to work directly with the judges. All forget that the prosecutors have ever been. Let's fly again now, Blue Heart. Don't stay at the Polytechnic. They are on the wrong way. Your country has no longer good engineers. They all left, or the faculties are made ashes. Assure you do not make just dum dumb bullets. This was a famous, prodigious university, a world bastion of science and technicity, the best math and the Olympic physics. They dreamed golden futures for six years. Blueheart, already now we meet the rector, who once was a scientist, not a director, or the country best physicist or the best mathematical professor. Now, rector, I hear you. Have president at the polytechnic council a chemist, the one with uh, politics, and uh, the eternal minister with uh, four Facebook friends, and uh, made disaster. No photo at profile, sad face, kind of. Communist. God, but a rector, what's on your mind? You don't make engineers tell you kind. I see parents and graduates hardly crying. Doctorates and masters without covering engineer diplomas that not profess who always regrets and confesses that did not learn anything more than six years that are categorized incompetence by farmers Students say they only learn in squares and rectangles and expired theories. That there is no physics, mathematics. Three thousand girls are admitted in, many who actually hate. Engineering and only do it to show their dresses, the wheels of 15 centimeters, and stupidness, singing filthy Manele and God bless, no one will hire any more. The graduates. The engineer diplomas are on the walls. I also have sure and dark premonitions. Engineers are stupid as prosecutors in justice. Here you design. All the processes wrong slice. Magistrates convicted from innocent defendants, you make from non technical people engineers, they from the criminals and thieves good guys you are right, your holy jesus. forgiveness. and tell your father, god, up there in skies, that i'm a man like any. now i have nothing to say. this is the fate of our dear, beautiful country. To get her in disaster with bellicose policies. No one wants to learn any more in reality. All quick, graduate, and then only speeches. But holy one, who is sir uh, with you? I see good. He's gonna tell you himself, head of wood. A rector. I am blue heart. I see you speechless. We were roommates. And knocking you chess. When say you won, I made you. Checkmates. You ate for free in canteen and did donkeys. I was Olympic on country in year two and first. What have you done with this country of ours? I see. It's now as a monkey through the windows. How she twists, then she plunges, how she imitates men, then rolls, how she does all outside idiocy makes our life. Cruel, bitter, and grey. Let's go, Jesus. I'm sick of it. I am disgusted by myself. I vomit. Let's fly back in our skies, blue heart. We shall come back. în mod smart. Inima albastră Blue Heart Iisus 2 Jesus 2 Nimeni nu a reușit vreodată să pozeze o bijuterie frumoasă, autentică, și nici nu va reuși. Folosind UHD, 6K, tot va greși. Cu o inimă de diamant albastră e imposibil să o ții în casă, dar o poți lua de nevastă să o ții ca o floare în glastră. O îngrijești, îi cumperi mașină și apoi îi dai bani de benzină. știu, îți va fi greu, dar merită. În leasing, să o ai măcar o să te mândrești la lumea toată. De viața ta, acum albastră, nu roz, cum era ea altădată. Ești supărat, tu, omule. Te văd. Pe mine, nici nu mă mai vezi, cred. La biserică bagi nasul în amoled. Ție gândul la android și plod, de tatăl meu ce să mai vorbesc. Eu însă, Iisus, gura mă răcesc. În capul tău, păcatele încolțesc. Te văd din cer, nu mă măgesc. Ai devenit un om mic și depresiv. Te-ai îngrășat. Ai o figură de bețiv. Un caracter de nimic și maladiv. Pueril, incompetent și etardiv. să te trezești odată din sevraj. Să fii performant. Să joci la baraj, nu-ți mai accepta propriul ultraj. Trăiești în țara condusă de psihopați, nu de oameni de stat și brav bărbați, nu de incoruptibili și de erudiți, nu de genii, nici de profesioniști. Ești o rotiță de lemn din sistem. O za de la un lanț putre de mătem. De care oricând se pot dispensa. Psihopații nuli ce conduc țara ta. Ți-am dat din ceruri inima albastră, cu care poți cumpăra lumea toată. Poți pedepsi pe torționari și hoți, criminali, falsori, mincinoși și idioți, pe cei ce judecă strâmb ca juriști, cu probe false, culoare și securiști. Cu protocoale și polițiști corupți. Poți pedepsi politicieni bine plătiți. Ce vă explică că nu e bine să trăiți? Viața în belșug și chiar să muriți. Să vă înrolați carne de tun să fiți. Să plecați în alte țări să munciți. Poți pedepsi turnători parveniți. Nu numai la mine să vă închinați. La alzei și Dumnezei iluminați. Să vă scăpăm noi țara de psihopați. Iisus. Eu mă numesc Inima Albastră. A intrat în noi și în viața noastră. Mi-ai dat copii și mi-ai dat nevastă. Așa deprimat cum mă vezi că sunt, îmi vine uneori să intru în mormânt. Îți fac ție, Doamne, tainic legământ cât oi trăi și oi fi pe acest pământ. Încep să aplic cuvântul tău sfânt. Chiar de azi, dacă mi intri în gând. Bine, fătul meu, inima albastră, hai să ne grăbim. E trecut de luna mai. Tu vei dansa și eu voi cânta la nai. Fără cos de topor, tocmite cu molai. Zburăm din nou, Inima Albastră. Uite, colo jos, la școala de procurori. Apoi, zburăm și la cea de judecători. Aterizăm pe terenul de vâjhaț, pentru meciurile cătușe de braț și apoi intrăm direct la conducere, mărturisesc că nu-mi face plăcere. Isus și inima albastră Vă așteptam. Încă de o lună, ba pardon, de un an. La naiba, ce mai contează? Eu am reformat din temelii procuratura nu mai fac procurori cu ghiotura. Mai mult studiile acum sunt patru ani. Gata cu doi ani. Incompetenți și golani. Gata cu țărani și copii de baștani. Gata cu testele X și 0 și profani. Acum îi învață criminalistică. Arme, muniție, fizică, balistică. După patru ani îi trimitem pe teren. Nu mai zag la birou, puțin antren. Să se bronzeze și un pic la cu polițai nu să claseze ca un zen. Îi dezvățăm să se mai dea Robin Hood. Chiar dacă mulți au încă cap de Wood. Îi învățăm să nu mai torționeze. Legea și dreptatea să o lumineze să nu se mai creadă toți împărați și nici ca judecătorii magistrați să știe că răspund pentru greșelile lor. Penal la direcția de infracțiuni în justiție. Profesional la Consiliul Mama răniților vor face și pușcărie, am o premoniție. Iar după alegerile recente parlamentare le-au promis jumătate de pensie, fiecare. Mărite Isus, e bine acum ce face moare o să putem să scoatem țara din năpastă? E bine așa, el e trimisul meu, inima albastră. El va fi șeful vostru și în lucrarea asta. Mă cobor din nou, din cer, după patru ani să nu mai găsesc vreun dosar clasat. Pe ordonanțe puerile în grai agramat. Dar nici acuzați pe niște probe false. Din prostie sau mărturii mincinoase. Culoare în justiție ce aduc moartea și protocoale ilegale cu securitatea. Aștept cu interes să binecuvântez în patru ani noi procurori, dar vă avertizez. De vor fi tot la fel, pe toți vă desfințez. Mă duc apoi la primul mare polițist al țării, și îl învăț să lucreze direct cu judecătorii. Să uite toți că au fost vreodată procurori. Hai, inima albastră, zburăm din nou acum. La Politehnica, de ce sunt pe greșit drum? Țara ta nu mai are ingineri, îți spun acum. Au plecat toți? Sau facultățile sunt scrum? Doar nu faceți numai gloanțe dum-dum. Era o universitate prodigioasă, renumită. Un bastion mondial al științei și erudită. Cei mai buni la mate și fizică olimpici. Visau un viitor de aur, sigur, șase ani aici. Gata, inima albastră. Am ajuns la rector, care cândva era om de știință, nu director. Oricel mai tare al țării, profesor fizician, Oricel mai bun, profesor, matematician. Acum, rectore, aud că ai președintă la Consiliul Politehnicii, o chimistă, cea cu politica, și veșnic ministră, cu patru prieteni pe Facebook, își față tristă fără fotografie la profil cam comunistă. Dumnezeu, dar rectore, tu ce ai de gând? Tu nu mai scoți ingineri? Vrând nevrând văd pe părinți și absolvenți plângând. Doctorate și mastere fără acoperământ. Diplome de inginer ce nu profesează, care regretă mereu și se confesează că nu au învățat mai nimic, șase ani, că s-luați la bășcălie de prostăvani. Spun că au învățat numai pătrate și dreptunghiuri și teorii expirate. Că nu se mai face fizică și mate. La admitere intră 3000 de fete, care multe efectiv urăsc ingineria. O fac numai să-și etaleze rochia. Și tocurile de 15 cm și prostia. Cântând manele și mama mia, nimeni nu vă mai angajează absolvenții. Zag diplomele de inginere pe toți pereții. Am și aici o ceartă și sumbră premoniție, că voi stați la fel de prost ca în justiție. Voi aici aruncați toate procesele în aer. Ei condamnați din omul nevinovat liber. Voi din a tehnici faceți ingineri erudiți. Ei din criminali și hoți oameni cinstiți. Ai dreptate, măria ta, Iisus. Iertare. Și să spui tatălui tău, acolo sus, că sunt și eu un om ca oricare. Acum nu mai am nimic de spus. Asta e soarta țării noastre, dragi, frumoase. Să o ducem de râpă, cu politici belicoase. Nimeni nu vrea să mai învețe cu adevărat. Toți repede diploma și apoi oferind rahat. Dar, Doamne, cine e Domnul? Oare văd bine? O să-ți spună chiar el, nu e treabă de mine. Sunt inima albastră, rectore, năpastă știi. Eram colegi de cameră și te băteam la șah. Când ziceai că ai câștigat, te făceam șah Umblai cu copiatul, banda și alte măgării. Eu eram olimpic pe țară în anul 2 și întâi. Ce-ați făcut toți cu țara asta noastră. O văd acum ca pe o mainuță prin fereastră. Cum se pocește, apoi se ploconește, cum mimită omul, apoi se rostogolește, cum execută toate tâmpenile din afară, cum face viața noastră, cruntă și amară. Hai să plecăm, Iisus. Mie, mie și silă. Îmi vine să vomit. De mine, mie milă. Let's fly back in our skies, blue heart. We shall come back in mode smart. Isus. În zilele sfinte, ce le trăim, acum cu toți, erudiți, celebri, mai învățați sau netoți, oameni de bine, muncitori sau hoți, diezi, bemoli, puerili, tot soiul de idioți, avem un bun prieten de urmat, Isus. Nu-l vede nimeni, el este foarte sus. Cu spatele l-a răsărit și fața l-a apus. Acolo pironit, pe cruce, tot de oameni pus. Bună, Iisus! Ce mai faci tu, prieten drag? Am învățat de mult la biserică în prag că tu ești al vieții noastre mag. Ești soarele și luna, zeu al timpului și rag. Am învățat la școală și o rugăciune. O poezie tristă, oricine o spune, o minune. De dimineață și când soarele apune: Ne aperi, ne aduci, numai lucruri bune. Apoi am aflat de la mari preoți. Că ne iubești pe toți și că tu poți să ne luminezi păcatele, să ni le ierți, să ne vorbești cald, să nu ne cerți, am aflat că poți să treci prin pereți, că poți transforma în râuri nameți, că tu faci brav bărbați din băieți, că pui marea toată în două găleți. E, dragul meu, mâinile mă dor rău, de piroanele înfipte, fără acordul meu. De semenii tăi, păgâni, fără Dumnezeu. La fel picioarele nu le mai simt, zău. Stai ca am cutia de scule la mine. Am și ciocan, numai să te ții bine. Căci crucea e putredă de mii de ani. E arsă de soare și ruptă de bolovani. N-aș vrea să cazi așa plin de sânge, îmi tremură mâinile, îmi vine a plânge. Vai, și cătușele ruginite nu te-or strânge. Ce ființe au făcut asta, negre, păgâne? Gata, ușor, acum te pun jos pe pământ. Să-ți revii, sper să nu intri în mormânt. Clar nu ești om, tu, că ai fi murit. De atâtea răni, sânge, bătut, obidit. Mulțumesc, sfatul meu! Te voi ține minte mereu. Mai salvat de pe cruce, Tatăl meu, Dumnezeu. Îți va da tinerețe veșnică și viață mereu. Fericire, belșug, sănătate continuă îți dau eu vei fi cel mai bun prieten al meu. Și de astăzi eu intru în trupul tău. Oriunde vei merge în lumea asta, voi fi cu tine și vei aduce năpasta asupra nemernicilor și cu asta basta voi face vreși grele și aduce urgii și nu te vei putea împotrivi, să știi. Voi pedepsi în ceruri cei cu măgării. Bine, Iisus, hai, intră odată în mine. Abia nu mă mai închin Mereu la tine. Fă tot ce e necesar ca lumea asta să devină mirifică, mare, verde, albastră. Așa un asociat, eu de mult am vrut să scăpăm lumea de oamenii de lut. De tot ce drăcesc, Mordar și slut. Credința în tine eu mereu am avut. Facem juncțiune și pornim la drum. Facem din stele nisip și din apă scrum. Facem mângâiere din gloanțe dum-dum din criminali și bandiți fuioare de fum. Așa te vreau, fătul meu, brav și decis. Te voi ajuta să facem ce ne-am propus. De când vorbim noi, și rănile s-au dus. Și tata Dumnezeu, ne râde acolo sus. Ce noroc ai avut să întâlnești pe Isus? Ține la gât aceste două diamante. Nu mai există în lume așa șarmante. Cu unul din ele poți cumpăra lumea cu altul vei supune toată divinitatea. Numai de le vei privi la greu, atunci eu îți voi citi voința și gândul, dragul meu. Tu ai să vezi toate puterile mele. Fi tare, fi smart nu te juca cu ele. Rar coboară tatăl meu pe pământ. Ne ai pe amândoi în trup și în gând. Știu, te simți Dumnezeu pe pământ. Te-am ales în acest tainic legământ. Nu vei cunoaște moartea, bătrânețe, vei rămâne veșnic erudit la tinerețe. Nu vei cunoaște boli, prostia umană, nici rănile de săbii, de oțel și alamă. Vei merge pe mări și ape ca pe stradă. Vei trece prin focuri ca la promenadă. Vei rupe din priviri lanțurile groase. Vei face să dispară pereții de la case. Și eu, Iisus, voi îndrepta o lume cu mintea și mâna ta anume, că ce ai făcut numai lucruri bune. N-ai întors capul și trecut de mine, pironit pe cruce și plin de sânge. Ai fost curat și iubitor. Tu chiar credeai că mor. Am văzut că ești trist. Pe el îl aleg, mi-am zis. să îl dotez cu schiluri Grand Prix, să le folosească smart, nu din pix. Eu sunt Isus cel modern, el e la fix. Ia să vedem acum proba de zbor. De azi ai telecomandă, Iisus Smart. Sus, jos, stânga, dreapta, stop, start. Știi unde e? Vezi bine, e o râd de mor. Da, știu, e crucea de fiecare dată. Numai de mi-o fac și zbor îndată. Stop este mâna pe inima mea. Da, start este mâna pe fruntea ta. Hai, facem o probă, acum, în teren. Zburăm cu melodii orice refren. O, ce minunat! Suntem în timp. Deasupra munților nu para fi o limbă văd oameni goi, închiși și dezbrăcați. În celule mici, în lanțuri grele, legați. Clar este deasupra munților carpați. Văd draci negri care îi tot lovesc îi bat tare crunt până ei obosesc. Îi lovesc peste ochi, îi lasă chiori. Primesc ordine de la procurori. E sânge peste tot, urlă de mori. Văd sicrie în curtea mare afară. Trenul morții ce îi aduc în gară. Vin pentru a nu știu câta oară. Aduc deținuții politici la reeducare. Uite, vine campionul de la tribunal. Cu cei judecați pentru nimic anormal. Plâng, cântă, cântece de închisoare. Au sentințe grele pe viață, fiecare. De la judecătorii, comuniști, torționari, acuzați de securitate și de procurori, ce duc o viață de lux, cu salarii mari. Și fac bijniță cu mărfuri și dolari. Iisus, eu nu mai pot. Ce să fac? Aici, e dracu, nu e lucru curat. Mă arunc din cer pe ei și îi bat. Acolo e crimă. Și eu nu fac rabat. Ei, fătul meu, vezi, nu numai eu am avut nevoie de ajutorul tău. Oamenii ăia așa se chinuie mereu. Au gâtul legat cu un lanț de un teu. Ia diamantele și fă prima ta vrajă transformă în piatră cei de strajă. Transformă în porci pe procurori, transformă în lupi pe judecători, lasă să se sfâșie ca niște chiori până rămân toți mâncare de ciori apoi eliberează-i pe oamenii buni. Trăznește pe securiști făine buni. Dă drumul la cei schingiuiți la casele lor. Să înceapă o viață nouă cu familiile lor. Să muncească liberi și să facă amor, să doarmă în patul cald, nu pe zdrobitor, oasele lor rupte și zdrobite de gardieni, să le refacă încet, de nor rămâne zombi, visele lor de coșmar să nu aibă nimeni. Să uită de cadavrele mâncate de corbi. Gata, Iisus! A fost prima mea lecție grea. Hai la un bar, la cea mai aproape stea. Să bem și noi un lichior pe calea lactee. Să plângem până umplem Marea Egee. Mă așteptam la o primă grea încercare. Dar nu să văd că, după lege, omul moare. Cu securiști, procurori și de judecătoare. Cu torționari sângeroși, cu de topoare. Nu te întrista. Acum ești cu Isus și unde eu mâna sfântă am pus, cu voia și grația Tatălui meu, am adus regi buni poporului meu. Vom merge mai departe, drag Isus, sunt multe de îndreptat. Și de spus, am puteri smart magice acum. Și mă simt bine, vreau să spun. Această prima noastră încercare m-a făcut mai hotărât și mai tare. O țară A fost odată În timpuri vechi Uitate O țară mare Și frumoasă în cele toate Cu câmpuri Râuri Și păduri bogate Pozite bine De regi și vașnice armate. A fost o țară unde m-am născut. O țară curată în care am apărut. În care de mic copil am crescut, vesel eram și am făcut ce-am vrut. a fost o țară în care am învățat să fiu copil bun, elev emancipat, crezând mereu într-un cel curat, dar care în timp nu s-a păstrat. A fost o țară tanii tinereții mele, cu litere și cifre mă jucam cu ele. Priveam cum ninge de după perdele, era cald și mă îndrăgeau colegele. Ne plimbam ziua, seara și noaptea. Dar pe primul loc era cartea. Nu aveam griji era totul de a gata. Aveau grijă de mine, mama și tata. Era totul mai logic și planificat. Nu se făceau diplome de aruncat, de agățat pe pereți și de arătat și aerul respirat era parcă mai curat și de plimbat pe jos era minunat. N-aveam nevoie de taxi și mașină. N-aveam cei drept în nici benzină. Dar în suflete aveam mereu lumină mergeam în discotecă, tot de mână, și apoi dansam și toată noaptea. Lăsam examenele și lăsam cartea. Ne trăiam viața. Era departe moartea. În fiecare săptămână vinerea, cu timpul, într-o țară, au apărut cozi la lapte, carne, ouă, în fiecare zi. La zahăr, ulei, pâine, ciocolată, mere. La brânză, jvaițăr și la portocale. Cu timpul, într-o țară, am spune ideală. Cu mulți copii, care se duc la școală, a apărut o mare urmă de îndoială. Că totul e fals și nu-i decât spoială. Era mereu cam înfometați. Ne era frig la toți, femei și bărbați. Ne vorbeau niște oameni pătrați, cu privilegii și bine de tot îmbuibați. Deodată, într-o țară, tot s-a schimbat. Cu sânge vărsat din timp programat, la televizor și radio ne-au anunțat nimic nu i valabil din ce am învățat. Că putem trăi bine și chiar bogați din comerț și unii din banii furați. Punând gogoșari în oțet castravezi, mi-e o muncă de fete sau chiar băieți. Sute de mii de copii s-au lăsat de studii, școală și de învățat. Și la noi timpuri, în frenezie mare, au început să cânte și să vândă ziare. O țară 2. A fost odată, după 1989, o țară nouă. Spuneați că e liberă. Și așa vă place vouă. La fel de mare, părea și mai frumoasă trezit din somn într-o geroasă după masă. Câmpurile erau uscate, pline cu ciulini. Grădinile vândute și pline de măzli. Străzile cu gropi și invadate de mașini, râuri și bălți, în care peștele se zbate, nu mai avea acces, erau acum private. Iar dealurile odată cu păduri bogate erau acum rase. Ei erau toate tăiate. Nimeni nu regreta și nimeni nu le mai păzea. Vașnicile armate ei erau numai în mintea mea. Tot ce era construit bine, a pierit. Fabrici și uzine nu mai sunt de găsit. Conductele de irigații au ajuns la fier vechi. Fermele în faliment conduse după urechi. Nu mai e țară curată în care m-am născut în care mă jucam și în care am crescut. Acum sunt trist că am făcut ce am vrut. E o țară în care copiii învață degeaba. Din clasa întâi, copiii își dau seama că nu i normal Că nu-i curată treaba. Că nu-i mai așteaptă niciun viitor decât tablete, smarturi și led color. Și o viață plină de griji, fără sonor. O lipsă cronică de locuri de muncă mâncare bazată pe euri și pe șuncă, fuga de măritiș și de însurătoare, așa cum era firesc pentru fiecare, în loc de spitale și de școli primare, apar noi biserici și multe cimitire. Litere, cifre nu prea se mai învață. Istoria a devenit o mare caragață. Fizica este aproape scoasă din liceu. Iar la mate, sigur, nu mai dai de greu. Fac tinerii două sau trei facultăți pline de fete și mai puțin de băieți. Și apoi toți își atârnă diplomele în cui, căci văd că nu-ți de folos nimănui. Se iau de arte, de muzică sau doctorate și văd că e degeaba tot. Nu mai au parte. Trenul întârzie sau sar de pe șine. Dacă nu ai carnet, cum o să vii la mine? Uite, nici nu mai ninge afară iarna. E cald. Și n-ar fi asta mare drama, ci faptul că în justiție dosarele se fac la ordine, cu falsuri sau după bunul plac. Se iese în stradă ca la Revoluție. Se bat cu jandarmii sau cu poliție. Să nu se schimbe legile justiției. E ca și cum ai spune în decembrie 1989, să nu schimbăm nimic. Așa ne place nouă. O țară trei. I-LINE 3 Știu că ați așteptat cu sufletul la gură o țară 3, un poem comic de anvergură. Așa cum românul glumeț de la natură e și dulce, dar și un pic acru pe măsură. Mami, uite-l pe cerșetorul, cel murdar, Înfometat și bolnav, ce suferă de ger, Nu ne-a învățat la școală, în abecedar, Să ne păzim, ca să nu ajungem ca el. Ei, dragul meu băiat, este un cărturar, un om erudit, cu master și inginer. Lovit de viața asta, de noroc și amar. De unde să știe învățătorul efemer? Ce până ieri era vânzător de aprozar. Tati, Astăzi la școală, doamna profesoară m-a întrebat din nou, nu știu a câta oară, unde lucrezi tu? Unde te duci dimineața? După cafea, lapte, pâine, unt și dulceață. Ei, draga mea fată, eu am lucrat în gară. La trei noaptea, mă trezeam, spălam fața, spălam vagoanele, îți spun prima oară. Să învăț prea mult, nu mă trăgea ața. Mă descurcam cum am putut și eu. Scriam dosare. La colegi turnam la greu. Așa cum prevedea angajamentul meu. Ieșeam din schimbul 3, la căile ferate, la mănăstire fugeam ca să fac dreptate. Tomuri întregi scriam, verzi și uscate. Acele persoane au fost chiar arestate. Asta făceam zi de zi, scriam mereu. Nu un păsa de ei doar de capul meu. Nu mă dădea afară, luam prime, iar mama ta era gravidă cu tine. Asta a fost ce puteam eu să fac. Om de bine, făceam din zeu drac. Odată așa de bine pe unul am turnat, după amiaza cu banii ce am luat, am fost în oraș și ți-am cumpărat botoșei rochițe și un pătuț de copil. Mă simțeam un nimeni, eram umil. Vedeam pete de sânge pe albul din pat. Din scoș cu cleștii, sub fierul de călcat vedeam lacrimi pe șervețelul curat. Să duceți voi bine, m-am îmbărbătat. Vedeam ochii plânși, umflați și vineți, ai celor părâți de mine și crunt bătuți, vedeam viețile lor zădărnicite și distruse de minciunile mele grave în dosari induse. Așa am prins și Revoluția într-o țară doi. Nu mai conta trecutul, atunci contam noi. Eu și mamii și cum vă creșteam pe voi. Tot fără muncă cinstită, tot cu noroi. A trecut încet și Revoluția așa ușor. Mie urdeam așa tare că era să mor. Era un aer nou. Îmi venea să zbor. În nopțile cu fetele făceam amor. N-a durat mult, am primit repartiție, de la băieții bănuiți de o dispariție. Unde credeți voi, copii dragi oare? Ei bine, ca gardian, la o închisoare. Eram un maestru în lucrul cu dosare și chiar cel mai tare vă fac prin soare. Am avut chiar o mare premoniție că voi lucra dosare în alta apartiție. Cu niște pile bune tot pe la băieți, cu ochi mari albaștri și la CV creți am transferat-o pe mami ce era ușieră direct la judecătorie pe post de grefieră. Nu trecură în beții și desfrâu bine trei ani, căci am auzit la niște barosani că noua noastră liberă o țară trei, repede, e nevoie de seară până în zori, de avocați, procurori și de judecători. Și că prefericitul nostru protector, care când apărea soarele răsărea, ne înscrie la facultatea drept cu zor, fără frecvență, luni, miercuri și vinerea. În comună, la liceul de fete pe potecă. După războiul mondial, era discotecă. Câștigam bine, aveam banii grămadă. Văzând că merg treburile, ce am zis noi: Fă, te înscrii la seral, nu mai stai de pomană. Eu mă înscriu imediat, direct în anul 2. Zi și făcut. Am ajuns amândoi în 3 ani oamenii noi, adevărații noi oameni, avocați și eu brav șef de penitenciar. Prin decret prezidențial, dar nu chiar. Mai mult bunele referințe de la dosar. Mamia ta nu s-a mulțumit avocată. Mult prea mult. Față de ce era odată. Tati tău, însă, după cum bine vezi, după un an de beții femei și de saramură, am fost înscris de ei și la magistratură. În doi ani am ajuns procuror, nu o să crezi. Iar mami, din fata harnică de la dozatoare, a ajuns bine ca mine, adică Judecătoare. Și acum lucrăm iar amândoi cu dosare. Suntem în crema societății, fiecare. Eu torn în dosare și ea dă sentințe, fără frică în Dumnezeu, fără credințe. Avem telefoane de aur, cu diamante, mașini scumpe, șarmante când nu știe ea ce sentință să dea, o trimit eu pe WhatsApp scrisă gata. Când nu știu eu ce să torn în dosare, mi le trimite ea pe Skype ca fișiere. Ea toarnă în dosare, eu dau sentințe, o țară trei, nouă, clădim fără credințe căci ei ne-au dat tot ce avem. Și pentru ei, noi și o travă bem. Atâta timp cât ei ne dau totul, să fim bine, după noi potopul. Ce aia o țară trei? Ce e la drept? Cuvinte goale, în un concept inert. Trebuie patru să trăim bine ca dracu. Restul o vedea noi în o țară patru. O țară patru. Nim einen bol fur deine hand. Bună din nou! Sunt personajul din o țară trei. Eu, al vostru torționar, securist, dragii mei. Azi, într-o țară patru, tot eu dau tonul vrei nu vrei. La fără de legi, anchete abuzive, porci și mișei. Am schimbat un pic coafura cu scuipat și ulei. Am lentile de contact, roz, chiar trebuie să-ți iei. Am informatori buni, sângeroși interlopi și la zei. Am și colaboratori judecători, procurori și polițai. Au semnat adeziuni la mine, la birou, la securitate. Căci, cum vreau și dispun eu, ei vor face dreptate. Căci au semnat angajamente și o să cădeți pe spate. Le-am dat și grade de patrioți ofiței de securitate. Știu. Sunteți uimiți, dragii mei. Voi mă știați procuror. De aia eu conduc o societate bonlavă și râd de mor. Am firme și bani în arhipelaguri virgine, dar și la obor. Și mai nou, ce să spun, la mănăstire sunt general maior. Iar în timpul liber mă joc cu dosare pe post de procuror. Cu nevasta mea, ce are la tribunal ca grefieră, un maior. Am avansat. Nu mai dăm sentințe pe Skype și WhatsApp. Acum lucrăm legal, comunicăm și condamnăm securizat? Pe oricine vrem noi din a noastră țară patru, cum v-am arătat? Și apoi nimeni nu răspunde, rămânem cu sufletul curat. Avem legile noastre, secrete și mafii avem și protocoale. La fel de secrete, toate dar și profund ilegale, criminale, cu scopul să băgăm mereu pe cine vrem noi la răcoare, pe benefactorii noștri să îi scăpăm sigur de închisoare. Am de făcut servicii publice în dosare, la nivel mare am schimbat miniștri ca pe șosetele de la picioare. Am schimbat șef de parchete și zeci de judecătoare. Am schimbat legile justiției să nu mai am răspundere. Calc pe cadavre și inculpați condamnați pe nedrept. Nici nu mai există șefi să mă bat cu pumnii în piept. Eu merg la sigur, fără emoții, știu la ce să mă aștept. Doar am fost băia sărac înainte de școala de drept. Nu mai există unul ca mine în tot bandustanul. Mișca nevasta de la dozatoare ce de la anul a avansat pe dosar acolo unde e dulce banul. Puțină muncă la bășcălie și să curgă gologanul. Nu e o casă cu o curte mai înaltă în o țară patru, acolo ies pe bandă condamnații mei cu smartul, ei măcar n-au auzit de mine, îmi vinuiesc sistemul. Doar noi fi fraier, ca în povestea cu oaia și lupu. Sunt zeul nou al justiției secrete, bazată pe protocoale. Iar portocalul sădi de mine a făcut mii de portocale. Ca să te pui cu mine, trebuie să fii tare la balamale. Altfel, ajungi carne tocată pentru piftele și sarmale. Sunt eminența cenușie a mafiei la alegerile locale. Sunt deja desemnată la timp și pentru cele generale. Am sabotat la greu legile noi și curate ale justiției. Ce ar fi ca la momentul pensionării și al dispariției să mă găsească vinovat de crime un elf al justiției? Ca să răspund penal și după amprentele dentiției, cam îngropa vreo patru dispăruți într-un cavou, vreo trei înalți funcționari sub șinele de la metrou, câțiva politicieni cinstiți la cap de tramvai, la depou. Am șters eu urmele profesional, doar nu eram bou. Mă tem însă de mâine pentru cariera mea, în o țară patru. Nevasta mea judecătoare, la fel, îi este frică ca dracul. Că o să ajungem să murim de foame, din nou toți patru. Că vor să ne confiște vilele, mașinile scumpe și palatul. Nu ca aș fi o vreo mare valoare, dar așa ca fiecare, m-am descurcat cum am putut și eu, fără supărare. Eu am avut șosete găurite, pantofi rupți în picioare. Nu aveam bani de concedii, de munte și de mare. Nu aveam bani, posibilități, nici de facultăți fiecare. Viețile noastre au fost un continuu compromis cu crime, minciuna, turnătoria, ceva de nedescris. Nu degeaba, colegii mei, în glumă, acuză, mi-au zis. Nemernicia mea m-a transformat într-un proscris. Dar ce puteam eu să fac? Un Golan, un biet pegat, care cu interlopi am participat și la un jaf armat. Ca să o ducă bine copiii, în crimă și eu m-am băgat. Am cerut sentințe grele pe viață și mi-au aprobat. Acuză, ai grijă de mine, mereu și de nevasta obtuză. Deja jocul nostru vechi, de mult, nu mă mai amuză. Ai grijă de mine și de ea, că nimeni nu ne mai acuză. Dor fi unii îi îngropi în pământ, la stadion, în peluză. Acuză? Țara asta mea patru este în alte cărți și influențe. Cu povești sinistre, inventate, departe și alte demențe. Tu făzi datoria de oric credincios? și execută creanțe de la toți care îți sporuncesc, dar și de alte zdrențe. Acuză să fii umil, tu tot nu vei domni aici niciodată. Fi servitorul nostru, supus, dulce, cald ca o ciocolată. De oameni responsabili, de bine, să faci țara curată. De antreprenori autohtoni, să nu mai auzim niciodată. Noi avem alte planuri cu tine, familia ta va fi bine. În țara patru, să-i arestezi pe toți. Asta vrem de la tine să le închiz firmele, spitalele, școlile și magazine. Uite cât de bogată e țara ta! Acuză, plină de resurse. Găsim tot ce e necesar aici, la voi, nu pe ascunse. Codri mari, bun de tăiat, și multe sonde nepătrunse. Așa ca să mi i termin pe toți corupții în disjunse. Și vă modernizăm noi și codrii și sondele neunse. Nu ne interesează ai voștri vinovați sau nevinovați. Să găsim totul ieftin, și oamenii de muncă înfometați. Pe o parte, umpleți pușcările, iar pe alta, afară dați. Femei, copii, și ai țării voastre patru, bravi erudiți, bărbați. Acuză, turnător umil, noi te-am crescut și învățat. Din țăram prost te-am făcut mare bărbat de stat. Ai scăpat de spălat vagoanele în gară, ai atestat? Ai două salarii enorme. Nici tu nu te-ai așteptat. Nu ne dezamăgi! Securist acuză! Nici măcar în gând! Te vom găsi oricând! Oriunde ai fi pe acest pământ! De ne trădezi pe noi, mai bine îți bași mingea în fund! În viața asta de nimic... Nim einen Ball for deine hand. <clears throat> Der I, I know you have been waiting for your soul. A country three, a comic poem. Of big amplitude, just like the joking Romanian from nature, he is sweet and a bit sore as well. Mummy, look at the dirty beggar, hungry and sick, who suffers from frost. They did not teach us at school. In the alphabet, to be careful not to be like him. My dear boy is a scholar, a scholar with a master and an engineer, hit by this life, by luck, and by sorrow. How to know the ephemeral? teacher that until yesterday was grocery salesman daddy today at school my lady teacher asked me again i do not know why many times where you work where you go in the morning after coffee, milk, bread, butter, and jam. My lovely girl, I worked in the train station. At three o'clock, I woke up washing my face. I washed the wagons, I tell you, first time. To learn was too much. I could not. I was just as good as I could. I wrote lying complaints files to my colleagues. As promised, my road commitment, we were out of rail three. At the monastery, I was running. To do justice, I wrote entire books, all green and dry lies. Those people were even arrested. That's what I did every day. I always wrote, I do not care about them just above my head. Nobody did not fire me. I got prizes. And your mother was pregnant with you. That was what I could do. A man of good, from God I did hell. One so good, one man I poured that afternoon with the money I got i was in town and i bought you shoes dresses and one baby bed i felt like no one i was humble i saw blood stains on white bed teeth removed with pliers under the iron I saw tears on the clean napkin. You to be well. I was encouraged. I saw the cried eyes swollen and hit of those who were my victims and beaten bad. I saw their futile and destroyed lives by my great lies in the Induced Files. That's how we got the revolution in a country too. The past does not matter. We counted on us. Me and mommy and how we grow up on you. Still without honest work, but with mud. The revolution has gone slowly. I laughed so hard I was going to die. It was a new air I was about to fly. Nights with the girls I was making love. It did not take a long time. To get the repartition from the boys suspected of extinction. Where do you sing, dear children? Well, as guardian at the penitentiary. I was a master in dealing with files, and even the biggest one, I bet I. Even had a great premonition I will be working on files in another show. Same good relationships with the boys with big blue eyes and index at CV. I transferred mommy that was porter. Directly to the district court as Freebar. Did not pass three years in drunkenness and despair, for I have heard of some VIP as our new free country, free, quick needed from evening. Morning attorneys, prosecutors and judges and that our overpowering protector when he appeared, the sun was shine, enroll us at law faculty without exam without frequency monday, wednesday and friday. in the village at the girls' high school on the trail. after world war ii it was a disco dancing place. we earned plenty money well. seeing how the things run, we said. wife, enroll at night studies don't stay in vain i enroll immediately directly in the second year set down we both arrived in three years new real men we are the new men attorneys and i brave chief of the penitentiary by presidential decree, but not really. More by good references from the file. Mommy did not remain a lawyer. Far too much of what she once was. But you're dead, as you will see. After a year, of drunks women and brine, I was enrolled by them at the magistracy. In two years became prosecutor, a one believe and mommy from hard working seller at dispensers became as good as me. She became a judge. And now we are working both with files again. We are in the top of the society, each one. I fall into files and she gives sentences with no fear of God and without faith. We have golden phones with diamonds. We have each expensive cars of last generation. When she does not know what sentence to give, I'm sending it her on WhatsApp, written ready. When I do not know what lies in files, she sent me them on Skype as files. She pours into files, I give sentences. A new country, three, we build without faith. For they have given us everything we have, and for them, poison we drink. As long as they give us everything. To be good and after us, the fluid. What is a country free? What is the law? Words empty in one inert concept. We all four got to live good like a hell. the rest we will see in a country four. Liber 4 Am fost încă 15 zile la mare împreună. Mama, de unde e? E ce ar putea să spună? Marea un pic mai agitată, dar tot bună. Căi neagră, căi rece, o mare minciună. Am fost la mamaia în iunie încă 15 zile. Mama din mare ne strigă, ce faci copile? Marea neagră și caldă, cu varul ostile. Făcea să nu ajungă vocea până la mine. Noi am fost 30 de zile la mare, de mână. Ne-am bucurat de soare, de apă într-una. Hotelul pe plajă, lângă albastra lagună, etajul 1, vedeam plaja și marea cu spuma. În liniște auzi mereu freamătul mării, verde-albastră până la capătul zării. Aerul umed, sărat, îți alintă toți sporii. Briza plăcută și caldă trezește fiorii. Tu dormi mai mult decât știam eu odată. Și faci un zgomot ușor pe perna curată. Oare cum de puteam eu dormi în armată cu o sută de inși și fără sticle de apă plată? te privesc, nu mai ai părul negru lucios, ca la trei ani la eforie am îngropat un os, când mama ne cânta la amândoi duios și ne chema la cartofi și friptură cu sos. Haideți mai repede la masă, dragii mei, se răcește mâncarea pregătită de zei. Spălați-vă amândoi pe mâini cu săpun, nu vine niciunul la masă, atâta vă spun. Nimic din astea noi nu mai avem acum. Noi împreună, ea e de mult, pe alt drum. Acum ai părul tuns alb, ca spuma mării. Eu am 53. Aș da o fugă până la linia zării. S-o aduc și pe mama, pe la lăsatul serii, Să dormiți împreună iar, până vin zorii. Și apoi liberi, toți trei dis de dimineață, Să mâncăm lapte fiert, un și dulceață, Să mergem la plajă, și apoi pe la piață, Și fericiți toți trei, încă o dată în viață. Să mergem de mână la autoservire. Fără ifose și pretenții de prea mărire, fără amintii și fără spini în gândire, fără regrete și lacrimi fără amăgire. Și apoi seara de mână liber din nou. Să ne faci trei pungi de floricele cadou, să bem trei ceaiuri verzi, ca de anul nou. Trei prăjiturele crocante și o omletă cu ou? O, oh, Doamne, ce viață frumoasă a fost! Ne plimbam trei pe țărm, chiar fără rost. Chiar dacă mâncam și fasole de post, te puneam să iei zefir ca un prost. Admiram apusul, soarele roșu mare, alergam toți trei pe țărm toată seara. Și apoi, obosiți, beam o bere amară. Făceam valizele și plecam la gară. În aglomerate și strâmte autobuze sau pătrățoase și lente trolebuze cu taxatoarele stupide și obtuze. Plutim pe marea mea fără de muze și apoi pe trenul negru spre ploiești? Să treacă timpul și să mă înveselești? Știind că îmi place astfel, nu greșești? Locomotiva cu aburi mi-o povestești. La fiecare curbă, mai mare apare, neagră, grandioasă și pufăitoare îmi explici roțile mari și lucitoare, cum de se învârt toate, cum oare? Vezi că nu știu nimic, dar îmi explici. Ce poți să cer la un copil biet pici? În lume sunt multe roți mari sau mici. Fără învățătură nu faci din rahat bici. Nu faci nici din golan politician, nici din agramat academician, nu faci din președinți niciodată regi, nici din împărați clovni sau slugi, nu faci din incompetenți judecători, din șef de penitenciar avocat de stat mici la minte și la stat, dar mari la sfat, nu faci din ciobani agricultori, nu faci din toți țăranii ingineri, și nici din șefi de gară aviatori, nu faci felceri, asistenți, doctori și nici turnători avocați, nici din fete bravi bărbați și nici neveste din băieți. Ascult cu luarea minte tot ce spui, sigur n-ai mai spus astea nimănui. Mă înclin pentru ce mi-ai spus odată, acum mă duc să not în marea moartă. Eu norocos, am avut dragoste curată. Liber să dormi, acum dragul meu tată. Liber 3. Continuare liberi. Soarele e acum departe. E ora dimineții patru. Noate afară. Rege și cer negru ca dracul. Liber pornim în zori. Calea o arată-l zmartul. Loganul 16V, cai 104, zboară parcă înghite drumul. Fuge în liniște, rupe pământul. Gata cu zdruncinat și zgomote, acum merge lin. Echipat cu cele patru noi, cauciucuri Michelin. Motorul toarce ușor, mai, mai, mai bate vântul. Plecăm liberi, la mare, dar ne zboară gândul. Oare de ce soarele mai luminează pământul? Când noi iar nu ne-am ținut legământul. Să fim iar iubiți, fericiți și liberi ca gândul, să râdă stelele în cer, luna și pământul. Când tu încet te către mine cu dor, mă atingi cum tu știi, îmi atingi buzele ușor. Și apoi mă săruți, îndrăgostită, harnică cu spor, îmi vine să plutesc spre cerul negru în zbor, tu mă săruți apăsat, mă sufoc de parcă mor. Eu mai înalt ca tine, un pic, pic lung pe spate. Nu-ți răspund, nu mă implic, nu-mi fac speranțe de șarte. Te las pe tine să te dezlănțui în van, dar mă întreb care, cine mai e la volan. Te-ai pus tare cu răul pe mine de un an. Crezi că am bani și portofelul baban. Să ți-l arăt ce conține nu pot. Mă simt un nimeni și un idiot. Că nici bani de benzină, 95, eu nu mai am. Bannote, n-am mai văzut săracul Ghiozdan de un secol, de un deceniu, de un an. Am dat și faliment, am ajuns și golan, iar din bărbat rece matur, un puștan. Nu mai țin frână, nu mai țin de volan. Mă scoți încet din noapte și când pe cer apare ziua, noi suntem iar la slobozia. Mă iei tare, mă ca la carte, liber tăiem câmpurile de spini fără culturi, irigații, fără mașini, fără benzină, păduri și arini, liber străbatem țara toată întreagă, fără petrol și gaze, ea tot ne e dragă. Fără câmpuri manoase și mii de flori, o țară frumoasă, ce pare slută uneori, liber ne plimbăm acum peste tot, tu ai slăbit, rău, eu am față de mort. Nu avem bani noi să luăm un tort. Liber ne dăm copiii la orice școală. Degeaba tot una termină, e jale afară. La ora șase nimeni nu se mai scoală. Liber ne învățăm copiii limbi străine să pleci afară ca să o ducă mai bine. Nu-i mai vedem de nu mai ține minte. Liber la telefon vorbim și scriem mereu. În limba Windows sau limba Android nu s-a chiar pe placul meu. Nu mai luptăm cu turcii nici cu Baiazid. Liber suntem să dăm cu capul de pereți să culegem fructe de pădure sau bureți, să mulgem laptele la oi și vite în găleți, să dăm numai Coca-Cola la fete și băieți. Liber suntem să și murim fără servici. Iubita mea, cum tu uneori bine mai zici? nu mai dormim în cabane, nici la plici. Din creditul ipotecar nu te mai ridici. Îl iei cu greu, în euro sau franci elvețieni, se schimbe dobânda, dezvine să turbezi. Liber în zori, spre țări noi plutim, înotăm din greu, dar până obosim. Ne zbatem un pic, și apoi murim. Din haosul în jur facem sublim. Nu vedem disperarea la maxim. În ochi, când cu drag ne privim. Liberi. Am așteptat diminețile în culori. Am căutat să ne facem timp și pentru noi. De mâine, împreună. Vreau spre mare să plecăm. Plutim spre țărm în zori. Știi că vremea e schimbătoare. Haide să fugim spre mare. Azi sunt nori, dar mâine e soare. Știi că nu mai am răbdare. Vreau să stau o zi la soare. Vreau nisipul de la mare. Și apoi, liberi, noaptea să facem ce vrem noi. Sim fericire. Că ești acum alături de mine. Simt împlinire. Mă învălui tandru cu iubire. Mă țin în brațe. Șoptești cuvinte de amor. Mă duci din val în val ușor. Liber 2. Au mai parcurs trei ani. Lumină de mână amândoi. Au mai trecut trei ani. Între bandiți, hoți și strigoi. Ai cerut cătușe? Ai cerut și bani? Ai pus amintă pe cartea sfântă? Pe toți orcii și toți porcii. De pe Facebook, pe mierla din nuc și pe un bursuc, am numărat atenție în zbor: Stelele mii și galaxii color. Diminețile te rugai să nu mor, de atâta iubire și tainic fior de atâta minciună și de impostură, de atâta noroi, neisprăziți și strigoi, de mișei și de ciori, de fapte care nu există, de care și tu erai tristă. Au mai trecut trei ani și tot nu ești artistă. Ești tot fadă și tristă, tot fără bani, tot fără fani. La 30 de ani, tot fără o meserie, stabilă, cum îți place ție. Nu mai există timp și pentru noi. Nu mai există împreună. Cu mine nu vei fi de mână ci cu mișei borfași și cu boi. Degeaba vrei spre mare să plecăm? Sigăn și slute în mașina nu cărăm. Degeaba stai acum, onest, sincer îți spun, mereu clipă de clipă, ziua și toată noaptea, pe pagina mea e Facebook. Nu mă tentează acest truc, degeaba am da impacturi, la toate postările mele, mai bine vezi de facturi, la avocate și la toate cele. Eu voi pluti spre țărmânzori, dar nu cu tine și nu spre caldemări. Chiar de ți vine ție ca să mă omori, m-am săturat de tine și de măscări, de idioți neinstruiți și pamplicari ce nu pot explica și înțelege în viața lor ce înseamnă să plutești spre țări mânzori. Vremea nu mai e schimbătoare. E așa cum știe să o facă fiecare. E senină și caldă, chiar fierbinte. E frumos, superb, divin afară. Uite! Pe fereastră am trecut de Marte. La mine tu nu mai ai ce căuta. Iar nori sunt numai în mintea ta. Degeaba tu nu mai ai răbdare. Eu cu nevasta mea mă duc la mare. Și stau cât și cu cine vreau la soare. Ne vom iubi pe îndelete, la răcoare Și dacă o fi prea fierbinte, pe nisip. Vom lua cafea turcească într-un plic Și apoi, din pat, eu după tine o să țip. Să-mi o faci tu, Mielene, să mă ridic. Și apoi, noaptea toată, chiar să știi noi facem dragoste, tandră, nu jucării. Nu stăm pe Facebook și pe porcării. Nu minciuni, denunțuri false și prostii. Noi ne șoptim cuvinte de amor în poezii, plutesc și simt că zbor. Nu te mai duc din val în val ușor. Eventual, o să te duc odată la obor. Să-ți cumpăr o rochi.